Clădirea Teatrului Stella Popescu din Capitală va fi consolidată seismic. Imobilul construit în stil Art Deco din strada Batiștei numărul 14, cunoscut sub numele de Palatul Arta în perioada interbelică, este monument istoric. Lucrările vor beneficia de o finanțare nerambursabilă în valoare de 54,4 milioane de lei prin Programul Național de Consolidare a Clădirilor cu Risc Seismic. Noi am avut șansa ca în anul trecut, în luna iunie, să avem bucuria să ne fie repartizată această clădire, în sensul că am devenit administratori ei. Peste puțin timp, în septembrie, și clădirea de lângă, cea care a fost până de curând un restaurant renumit în capitală, ne-a fost repartizată tot nouă. Așadar, s-a reîntregit acest palat pe care Primăria Capitalei, Consiliul General al Primăriei Municipiului București ni l-a repartizat nou, așa cum spuneam. Echipa teatrului păstrează via amintirea regretatei artiste Stella Popescu. Doamna Stella Popescu rămâne mentorul nostru, rămâne persoana cea mai importantă pentru noi. Din acest motiv îi păstrăm și numele pe frontispiciul teatrului. Din păcate, pe 23, acum câteva zile, Am trecut printr-o perioadă mai puțin fastă, pentru că am celebrat, desigur, cu ghilimelele de rigoare, 6 ani de când dumneei ne-a dispărut. Dar o simțim aproape, suntem siguri că este aproape de noi și toate realizările pe care noi le-am făcut în ultimii ani, sunt convins că i-ar fi plăcut și dumneei și ar fi fost alături de noi. Imobilul care din 1996 până în 2015 a găzduit Centrul Cultural al Municipiului București figura încă de acum 8 ani pe lista clădirilor cu clasa 1 de risc seismic. După consolidare, clădirea va oferi condițiile optime astfel încât toți iubitorii de teatru să asiste la spectacole, inclusiv persoanele cu dizabilități. Echipa Teatrului Stella Popescu sprijină toți factorii implicați pentru a repune pe harta culturală bucureșteană acest monument istoric.